Astăzi vorbim despre oamenii buni. De ce oamenii buni sunt luați de fraieri? Cât aș întreba, cât m-aș documenta, câte sondaje aș face și cât aș citi despre chestia asta, nu găsește nimeni o explicație logică de ce oamenii buni sunt luați de fraieri. Și cu toate astea am fost învățați de mici ca să fim niște copii buni, să ne respectăm, să ne ajutăm, să fim alături unii de alții. Dar, din păcate, nimeni nu ne-a învățat că oamenii buni sunt luați de fraieri și cel mai mult sunt luați de fraieri de către persoanele pe care le ajutăm și le sprijinim și de către acei prieteni pe care îi ajutăm întotdeauna. Fapt concret este că oamenii buni primesc mai greu ceea ce îți doresc și că ei sunt dezamăgiți întotdeauna de către prieteni și de către relațiile pe care le au, pentru că ei, fiind buni și dând absolut totul, așteaptă și speră că într-o zi o să primească ceea ce a oferit sau măcar pe jumătate să ofere persoana de lângă el ceea ce a oferit și el sau ea. Dezamăgirea vine din speranță și din speranța că dacă ești bun, cu automat ar trebui să fie și celălalt bun din jurul tău, dar întotdeauna se pare că ne luăm în țeapă. Oamenii buni, în general, se refac foarte ușor și se resemnează după fiecare rană foarte repede. Și asta este un lucru foarte bun, pentru că nu toți putem să facem chestia asta, sau cel puțin nu așa de repede. Cu siguranță, sunt sigură 100% că și eu, la rândul meu, ai încercat să nu mai fii bun. Să nu-ți mai pese de restul oamenilor, să te lase la fel de rece cum îi lasă și pe ei, să te doară fix în cot de, nu știu, sentimentele, părerile sau toate chestiile. Dar niciodată nu ai reușit și tot ai încercat prin, nu știu, a nu le mai răspunde oamenilor care te supără sau a nu îi mai ajuta așa de mult precum o făceai înainte, dar mereu ai eșuat. Și pentru că ai eșuat, din propria mea experiență, îți spun că o să eșuezi în continuare, pentru că tu ai caracterul ăsta. Și bunătatea și milostenia pe care tu ai în sufletul tău, niciodată nimeni nu ți-o va schimba. Și dacă tu așa ești construit, așa vei fi, oricât ai încercat. Oricât ai încercat să fii un om rău, nu o să-ți iasă. Pentru că tu așa ești. Și pentru că știu sigur că dacă ești bun, ești luat de fraier. Iar dacă ești rău și nu-i mai ajuți, ești un om rău. Și indiferent cum ai da-o, nu este bine în niciun fel. Pentru că oamenii sunt obișnuiți să vrea de la tine din ce în ce mai mult și oricât le-ai oferit nu le ajunge efectiv. Dacă le dai 6 zile din 7, spun că nu le-ai dat niciodată. Pentru că așa este omul. Pur și simplu așa este. Bunătatea este un semn de slăbiciune pentru unii și de aceea unii oameni profită maxim pe tema asta. Eu cred sincer că ar trebui să nu te schimbi. Să nu-ți schimbi bunătatea, pentru că oricum cât ai încerca să vezi de unde provine chestia asta cu frate, suntem fraieri pentru că suntem buni, nu o să îți dai seama, pentru că chestia asta e un mister. Efectiv, am ajuns la concluzia că este un mister și face parte din chestia aia. Sunt două tipuri de oameni, înțelegi? Și n-ai cum să schimbi, indiferent cât ai încerca. Singura schimbare pe care ar trebui să o faci în viața ta ar trebui să nu mai fii mereu și mereu și mereu și mereu bun, să fim buni cu oamenii cu care am fost buni și mereu ne-a dat clapă, pentru că asta sunt ei. Schimbă oamenii din jurul tău, pentru că dacă ei sunt așa, cu siguranță nu este nimic rău la tine, ci la ei. Fii în continuare bun. Nu lăsa oamenii să te schimbe, pentru că nu suntem toți la fel.
și pentru că avem nevoie de oamenii ca tine. Fii în continuare bun, dar schimbă oamenii din jurul tău, pentru că asta e cea mai bună idee din viața ta. Și nu mai spera că dacă tu ești bun, automat ar trebui să fie și restul. Pentru că nu este așa. Pentru că ți-am spus, sunt două categorii de oameni în lumea asta. Felul în care ei te tratează pentru bunătatea ta spune foarte multe despre caracterul lor, nu al tău. Caracterul tău este clar cum este și este de apreciat. Și I love you so much, pentru că nu mulți oameni sunt așa. Nu te schimba pe tine, schimbă-i pe ei și rămâi la fel, pentru că ești o comoară, omule, și pentru că avem nevoie de oameni buni în lumea asta, nu de oameni ca ei. Haide să fim buni, pentru că bunătatea este ceva divin și cu cât mai mulți oameni în lumea asta buni, cu atât o lume mai bună.